În acest video o să vedeți bloopers și behind the scene de la primul episod din Vrei să fii leist cu Mădălin Ilie. Aveți grijă, râsul e contagios. Bine ați venit la emisiunea Vreau să fiu leist. Astăzi avem un invitat special care vrea să câștige mulți bani. Dânsul este... Spuneți-ne câteva lucruri despre dumneavoastră, vă rugăm. Păi... Îndeajuns. Mulțumesc. Bun. Dar rămâi serios. Cine a inventat aruncatul cu sulița? A. Țeparii de pe net. Cine a scris textul ăsta? Cine a inventat aruncatul cu sulița? A. Zi mai repede. Bine că-ți fii suspans, știi? În caz că nu te descurci la una dintre întrebări, poți să alegi una dintre următoarele variante. 50-50. Care înseamnă... Trebuie să întreb ce înseamnă. Poți dacă vrei, dar nu contează. Eu făceam o poză de-aia dramatică, știi? Sună un prieten. Logic. N-ai prieten? Nu, dar nu te-ai întrebat eu pe tine. E calul meu. Păi m-am dus să caut calul de dar la... Aaaa, da, de loc. Continuă așa, mie mi-a plăcut. Da, de loc. Mamă. Eu zic că e răspunsul A. Calul de dar se caută la dinți. Nu se caută. Răspuns greșit, ai pus propoziția mine. Și trecem la a treia întrebare, dar nu înainte de o pauză publicitară. Gata, pauza publicitară. Hai din năpere. Te năcitie. Nu vrei să mă uit. Uite-te în cameră. Au mai rămas două variante. Da. Au mai rămas două variante. Că vor mai știi. Vreți să vedeți că aveți 11 mâini? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vedeți? Nu se știe cu exactitate. Dumneavoastră aveți 10, eu am 11. Dar în niciun caz 5. Ce? 13 porci frumoși? Ce? 300... Nu ai uitat la mine, uite-te acolo! Mă să râd! De? Hai bă, zic! Mă abțin! Argumentați de ce? Că eu lumea! Porcii nu sunt frumoși! Bine, m-a prins, am vrut să vă iau leu. Vă zici că ești Cosmin? Cosmin's Vlogs. Mai avea nici treaba. Nu pot să mă iau. M-ați prins. Glumesc, am vrut doar să vă iau. Dar cum se zice la lăutar că dai fără număr, nu? Și dai fără număr porci? E cam... Care ne devine? De păr. Așa o las. Da, vă înțeleg inteligența. Și eu zic că e adevărat pentru că ciobanii cresc oi. Pe cum? Că a spus că răspunsul este ce? 13 porci frumoși.
Și după aceea am zis glumea. Vreau să o ia, dar Leo. Sunteți așa de inteligent cât beți apă în timp ce vă pun întrebarea? Vă credeți atât de inteligent cât beți apă în timp ce vă pun întrebarea? Să nu fiți atent? Sigur că da. Bine, închideți ochii. Ce a inventat Nicola? Ce a inventat Nicola Tesla? Nu pot să ne deschide. Ce a inventat Nicola Tesla? Asta am spus. Urmat de A. Tesla. Stai, repetă faza asta și zic eu ceva. Dar faza cu A Tesla sau și cu cea de spune? Ascultă. Deci, ce a inventat Nicola Tesla? Asta am spus și eu. Închideți ochii. Nu, urmat de... A, și tu zici după, da? Așa. Urmat de, și tu intri direct cu închideți ochii. Și eu închid și tu le citești și zici acum deschideți. Genial. Mai dai un leu. Vedem. A. A. Tesla. Uite-te de ăla că... Nu mai aveți varianta să mi-o dați mie, deci răspundeți. Nici nu doream. Coca-Cola. Nu este. E foarte bună, deci... Genială era! Eu cred că îl cheamă Nicolae Tesla. Mai aveți 10 secunde. Nu prea cred. Ba da. O. Auzi bună! Avem televizorul acolo, este Life Mitică. Tu ești mai mitică, om? Nu te aude, e un televizor. Bă, da, jur. Așa e. A. Ham. B. Miau. B. Miau. Ai zis, scrie mu. Ce? Mu. Hai de la capăt, că n-am nimic aici. A. Ha. Mai fă o dată. Da, o pune în pasă, mai fă o dată. Stai. Știu ce zic. E bună. Stai. A. Nu mai face așa că încep și să fac. A. Ham. Asta vrei să faci? Da, tu ce crezi? Poți mărși! Păi nici la aia mărși. B. Miau. Ar fi gata că să fac și la fel. Un singur bebeluș într-o maternitate? În față. În spate? Sunt restul. Vreți o variantă 50-50? Da. Nu aveți. Ce s-a f***ut ăștia că mi-au de emisie în cască? Știu că era la pesca. Gata, bă, întâlnă-te.